Fapte, capitolul 1, de la versetul 3. După patima lui, li s-a înfățișat viu prin multe dovezi, arătându-li se desiori timp de 40 de zile și vorbind cu ei despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Pe când se afla cu ei, le-a poruncit să nu se depărteze de Ierusalim, ci să aștepte acolo făgăduința Tatălui pe care le-a zis el: ați auzit-o de la mine, căci Ioan a botezat cu apă, dar voi nu după multe zile veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Deci apostolii, pe când erau strânși la oaltă, l-au întrebat: Doamne, în vremea aceasta ai de gând să așezi din nou împărăția lui Israel? El a răspuns: nu este treaba voastră să știți vremurile sau soroacele, pe acestea Tatăl le-a păstrat sub stăpânirea sa. Ci voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi și îmi veți fi martori în Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Amin. Toľko z čítania Božieho slova. Posadíme sa, bratia a sestry. Milovaní bratia a sestry, Iubiți frați și surori, viem, že aj vás zaujíma, čo sa deje vo svete. Știu că și dumneavoastră sunteți curioși de ce se întâmplă în lume. A plné sú toho noviny, plné sú toho správy v rádii, Sunt televízii. știrile care vin prin ziare, prin mass media. A sami vidíme, že niečo sa vo svete deje. Și cu toții vedem că se întâmplă ceva de ciudat în lume. A právom v niektorom z vás sa povstane otázka, čo to má byť, o čo ide. Și în mod normal, în viața unora dintre voi se ridică întrebare: ce vrea să fie aceasta? Niektorí hovoria, že už je tu koniec. Unii spun cum este sfârșitul. Niektorí hovoria, že sme na kraji veľkého súženia. Alții spun că suntem la începutul necazului cel mare. A každý si môžete dať tú svoju otázku. Și fiecare vă puteți spune întrebarea dumneavoastră. A vtedy, keď sa diali okolo Pána Ježiša tie veci, že ho ukrižovali, și când în jurul Domnului Iisus Hristos se întâmplau acele lucruri, când El a fost răstignit, a tí učedníci mali veľkú nádej, že on obnoví v Izraelovi kráľovstvo, ucenicii aveau mare încredere în El că El va revitaliza poporul Israel. A naraz oni tak vnímali, že všetkých predstavy sa zrútili. Și când au văzut că toate aceste speranțe s-au dărâmat, tak nevedeli ako ďalej. Nu știau ce să facă în continuare. A tu čítame o tom, že pýtali sa Pána Ježiša. Și citim aici că ei l-au întrebat pe Domnul Iisus: že či je to tento čas. Că acum este acest timp? A verím, že v mnohých z vás, aj vo vás, sa zobúdza otázka, že ktorý je tento čas a Cred că aký și în je viața toto čas. dumneavoastră se ridică asemenea întrebări: ce timp este acesta? A ja vám v mene Pána Ježiša Krista zvestujem: Și vă vestesc în numele lui Iisus Hristos: nebojte sa. nu vă temeți. Pán Boh má pripravené svoje plány. Dumnezeu are pregătite planurile A sale dobré plány má s și vami planuri pripravené. bune are cu voi. Dôverujte mu celým srdcom. Încredeți-vă în El din toată inima. Nebojte sa. Nu vă temeți. Nepúšťajte strach Nu a îngăduiți fricii pochybnosti do svojho și srdca. îndoieli în inima voastră. A ja vás touto cestou chcem Și eu cu drumul vyzvať, ăsta mladí vreau să ľudia. vă chem oameni tineri: Nebojte sa života. nu vă temeți de viață. Nebojte sa vydávať, mladé devy. Tinerelor, nu vă fie frică să vă Nebojte căsătoriți. sa ženiť, mladí De asemenea, mužovia. tinerii, băieții, să nu se teamă Nebojte să sa se prijímať căsătorească. deti. Nu vă fie frică să primiți copii în familia voastră. Tento svet strachu bojí sa Lumea asta stăpânită de frică se teme. a takí sú ako strnulí, nevedia, čo majú robiť. Și ei sunt oarecum derutați, nu știu ce să facă. Ale ja vás povzbudzujem k tomu, Dar vă trezesc pentru aceasta: aby ste nepúšťali strach do svojich srdc, nu permiteți fricii să intre în aby ste inima voastră, nepúšťali obavy,
Să nu permiteți anumite lucruri a nevymýšľali si, že už je ten čas alebo onen čas, și să nu gândiți că este acel timp sau acel timp, ale vráťme sa k tomu, čo povedal Pán Ježiš. și să ne axăm pe ceea ce Domnul Iisus a spus. Nie je vašou vecou, aby ste zvedávali časy a doby, Nu este vremea voastră să știți vremurile sau soracele ktoré si Boh uložil, pe care u seba. Dumnezeu le-a păstrat pentru sine. ale príjmete moc Svätého Ducha Dar primiți puterea Duhului Sfânt a budete mi svedkami, și veți fi martori, počnúc v Jeruzaleme începând din Ierusalim, a až do poslednej končiny zeme. până la cel mai de departe capăt de lume. Teda vy sa nie s tým zaoberajte, čo bude, Deci voi nu trebuie să vă faceți probleme ce va fi, čo príde za týmto ce va veni după asta a čo bude potom. și ce va fi după. To nie je vašou vecou. Nu sunt lucrurile acestea pentru Pán voi. Ježiš veľmi jasne toto hovorí. Lucrul ăsta Domnul Iisus v-a spus To foarte nie sú moje limpede. slova. Nu sunt cuvintele To sú mele, jeho slova sunt cuvintele Lui a tie slova sú vždycky verné a pravdivé. și aceste cuvinte întotdeauna sunt adevărate și de crezut. Ale príjmete moc Ducha Svätého Dar primiți puterea Duhului Sfânt a budete mi svedkami. și veți fi martori. A spomeňte si, že keď Pán Ježiš Kristus odchádzal z tohto sveta, Aduceți-vă aminte când Domnul Iisus a părăsit lumea, on hovoril, daná mi je všetká moc na nebi aj na zemi. El a spus, mi-a fost dată toată puterea în cer și pe pământ. A hovorí, že buďte mojimi svedkami. Și le-a spus, fiți martorii mei, Čiňte mi učedníkmi všetky národy. faceți ucenici din toate neamurile. Toto je jeho srdce. Aceasta este inima Lui. Ty nemyslí len na to, že ty si spasené Božie dieťa, Tu nu gândi doar la atât doar că ești copil mântuit al lui Dumnezeu, ale naplňaj to, čo je v srdci tvojho Pána. și împlinește ceea ce este în inima ta din partea Domnului. Myslí na to, Gândește la že aceasta keď bolo tebe spasenie dobré, când mântuirea ți-a fost bună pentru tine že tu sú aj ľudia, ktorí potrebujú to spasenie și că aici sunt încă oameni care au nevoie de okolo mântuire teba. în jurul tău. A že ty máš prijať moc Ducha Svätého. Și tu trebuie să primești puterea Duhului Sfânt. A ja sa vás teraz chcem opýtať, Și vreau să vă întreb, viete, čo je moc satanova? știți ce este puterea diavolului? Ak hovoríme o moci Božej, ak hovoríme Dacă vorbim despre puterea lui o moci Dumnezeu, Božej, tak musíme vedieť aj, čo je moc diablova. atunci trebuie să știm și ce este puterea diavolului. Moc diablova je moc strachu. Puterea diavolului este puterea fricii. A moc Božia Și puterea lui Dumnezeu je moc jeho lásky. e puterea dragostei lui. A dokonalá láska Și dragostea desăvârșită, vyháňa strach. ea scoate și înlătură frica. To je presne tak, ako keby ste s tým vypínačom vypli E ca și cum ai acționa întrerupătorul a nastane tma. și deodată se instalează A zase, keď întunericul. zapnete ten vypínač, Și din nou când cuplați to svetlo întrerupătorul, vyženie von tmu. lumina care se face alungă afară întunericul. Takto pôsobia duchovné veci. Așa se desfășoară și lucruri duhovnicești. Ak máme lásku vo svojom srdci, Dacă avem dragoste în inima noastră, tak nemáme strach. nu avem frică atunci. Alebo máme len toľko strachu, nakoľko máme málo svetla. Sau avem atâta frică câtă lumină puțin avem. To takto funguje. Lucrul ăsta așa funcționează. Dokonalá láska Dragostea desăvârșită vyháňa strach. înlătură frica. To je ako dokonalé svetlo vyháňa dokonalú tmu. Așa cum lumina desăvârșită înlătură întunericul. A na to, aby sme naplňali to srdce nášho Pána, Și pentru a umplea inima Domnului, máme byť plný Ducha Svätého. trebuie să fim plini de Duhul To Sfânt. znamená, že plný Kristového srdca, Înseamnă aceasta ca să fim inima plină de toho Hristos, milujúceho srdca,
acea inimă plină de iubire, toho zachraňujúceho srdca. acea inimă care ocrotește. Ak nemáme lásku vo svojom srdci, nemáme Ducha Svätého. Dacă nu avem dragoste în inima noastră, nu avem Duhul Sfânt. Môžeme mať nejaký zážitok s Duchom Svätým, Putem avea o anumită trăire cu Duhul, ale tú plnosť Ducha Svätého nás drží Dar- to, že milujeme. dar plinătatea Duhului se manifestă în faptul că iubim. Ten, kto miluje, narodil sa z Boha. Cine iubește s-a născut din Dumnezeu. A ten, kto nemiluje, Și cel ce nu iubește Boha nepoznal nu l-a cunoscut pe a nemá s Dumnezeu Bohom nič spoločné. și n-are absolut nimic comun cu Dumnezeu. Preto, bratia a sestry, De aceea, frați și surori, otvárajme sa pre tú lásku să Božiu. ne deschidem pentru acea dragoste Lebo a lui tak Boh Dumnezeu. miloval svet, Pentru că atât de mult a iubit že Dumnezeu svojho lumea, jednorodeného syna dal, pentru că l-a dat pe singurul lui Fiu. aby nikto, kto v Neho verí, Pentru ca nimeni din cei ce cred în El nezhynul, să nu piară ale mal večný și să život. aibă viață veșnică. To je tá zachraňujúca láska. Aceea e acea dragoste ocrotitoare. Ak my nebudeme mať túto zachraňujúcu lásku, Dacă nu vom avea acea dragoste ocrotitoare, budeme sa zatvárať sami pre seba ne vom închide noi înșine a to je veľké nebezpečenstvo. și lucrul ăsta este foarte periculos. Diabol si tam zasaje semienko strachu, Diavolul acolo își seamănă sămânța fricii, budeme mysleť na to, čo bude s nami, ne vom gândi în permanență ce va fi cu noi, čo bude s našimi deťmi ce va fi cu copiii a noștri čo bude vôbec Božím dielom. și ce va fi în final cu lucrarea lui Dumnezeu. Ale Pán Ježiš nechce, aby sme sa strachovali. Dar Domnul Iisus nu vrea să ne înfricoșăm. A Jairovi hovorí, neboj sa, len ver. Și lui Iair i s-a spus, zice, nu te teme, crede numai. Vierou môžeš uchopiť Božie zasľúbenie. Prin credință poți cuprinde sfăgăduința lui Dumnezeu. Ale len vtedy budeš môcť ľudí zachraňovať, Și numai atunci vei putea salva oamenii keď pustíš do toho tvojho srdiečka tú zachraňujúcu Božiu lásku. când permiți să intre în inima ta acea dragoste salvatoare A a lui Dumnezeu. toto je práca Ducha Svätého. Și aceasta este lucrarea Duhului Sfânt. My vieme, že sme vzali toho Ducha pravdy, Noi știm că am primit acea făgăduință sau a Duhului adevărului a ten Duch pravdy, ktorý v nás prebýva, și Duhul adevărul care locuiește în noi to všetko vnímanie premieňa na lásku. și El toate aceste lucruri le transformă în dragoste. A preto milujeme. Și de aceea noi iubim. Chcel by som vám povedať také niečo, čo som zažil za tie roky. Vreau să vă spun câteva din experiențele pe care le-am trăit în anii Roky sme trecuți. sa nevideli. De an bun nu ne-am mai văzut. Niektorí, ktorí ste boli mladí a pekní, už ste len pekní. Mulți dintre voi care ați fost tineri și frumoși, acum ați ajuns să fiți mai frumoși. Mladosť už odišla Tinerețea a trecut. a mnohí bratia, ktorí ste mali pekné, tmavé alebo hnedé vlasy, Și mulți vidím, že už ste si prefarbili na frați care bielo. sunteți aici, care ați avut părul închis la culoare, acum văd că vi l-ați vopsit în culoare mai čas beží. deschisă. Și timpul trece. A tu je aj náš čas, Și acesta este și timpul nostru. aby sme si uvedomili, Pentru a conștientiza že nesmieme odkladať veci na zajtra. că nu avem voie să lăsăm lucrurile, să le Najlepšie pe to mâine. vedia naši študenti, Ko? najlepšie to poznajú naši študenti. Cel mai bine lucrul ăsta este cunoscut de studenții Keď sa noștri. blížia skúšky, ešte mám čas. Când se apropie de examen, zice, încă mai am timp. A potom, keď sa chytia do učenia, Și atunci când încep să învețe, naraz zistia, ja to už nestihnem. deodată își dă seama că el nu mai poate face față. Pretože si to odkladali na zajtra. Și lucrul ăsta pentru că întotdeauna au pus lucrurile pe mâine. Ale toto, čo vám Pán Ježiš dnes večer odkazuje, Dar ceea ce vă poruncește Domnul to Iisus nie je na azi, zajtra, asta nu este pentru mâine, to je na dnes. este pentru azi. Dnes, keby ste počuli jeho hlas, Azi, dacă auziți glasul Lui, nezatvrdzujte svoje srdce. nu vă împietriți inima, A my tak prežívame
iste aj brat Láslo, neviem, čo hovoril po rumunsky, lebo ja nerozumiem. Noi experimentăm, nu știu ce spunea fratele Laslo aici în limba română. Ale iste hovoril o tom, ako Duch Svätý pracuje v jeho Dar živote. el sigur a mărturisit cum Duhul Sfânt lucrează în inima lui. A chceme vás povzbudiť, preto sme aj prišli, aby sme vás povzbudili, Vrem să vă impulsionăm, că de-aia am venit aici. že Duch Svätý pracuje aj dnes. Și să vă spunem că Duhul Sfânt lucrează și A astăzi. predivne pracuje. Și lucrează într-un mod minunat. A aj cez tento čas pandémie Și în timpul pandemiei sme krstili každý rok okolo 30 až 50 ľudí. am botezat în fiecare an între 30-50 de persoane. Halleluja. Aleluia. Ani pandémia, ani žiadne iné okolnosti nevedia zastaviť prácu Ducha Svätého. Nici pandemia, nici alte prelegi nu pot să oprească lucrarea Duhului Sfânt. Teraz toto leto, Acum, vara trecută, viete, u nás v zbore to tak funguje, știți, la noi în biserică lucrurile funcționează u așa. nás to nie je ako v bábkovom divadle, že vedúci poťahuje proste Nu este tie nitky. ca un joc de păpuși în care conducătorul trage sforile în U toate nás părțile. každý vie, čo má robiť. La noi fiecare știe ce trebuie să facă. My sme povedali, že 1. augustovú nedelu budeme mať krst Noi am spus că la prima duminică din luna august vom avea botez a každý človek presne vedel, čo má robiť. și fiecare om știa ce trebuie să facă. Pán Boh vie, že som nikdy nikomu nehovoril, ty rob toto, ty rob tamto a ty zase toto. Dumnezeu știe că niciodată n-am spus nimănui, tu fă cu tare lucru, tu fă cu tare lucru. Ten deň ráno, keď mal byť krst, În acea zi de dimineață, Vyšiel som na to miesto. să vină botezul, am venit în acel loc a bratia už skosili tam, pekne urobili všetko, pripravili ten. frații deja au pregătit locul, au tăiat iarbă de acolo și Vidím, už sú postavené veľké hangáre, stany. am văzut că erau ridicate corturi acolo mari. A kuchárky sa ma opýtali, bračanko, koľko ľudí príde? Și bucătărese m-au întrebat, frate, zice, câți oameni o să vină? Koľko máme variť? Cât trebuie să facem? A hovorím, doneste 2 veľké kotle, Le-am spus, aduceți 2 ceaune mari, naplňte ich s tým, čo tam má byť umpleți cu ce trebuie să fie umplute, a len to chutne pripravte a o iné sa nestarajte. faceți mâncare gustoasă și de altceva nu vă mai interesați. A pýtajú sa ma, bračanko, a koľky sa budú krstiť? Și m-au întrebat, dar câți se vor boteza? Hovorím, to sa musíte Pána Ježiša opýtať, ja neviem. Trebuie să-L întrebați pe Domnul Iisus, eu nu știu câți. A hovorí, a koľko ľudí príde? Și m-au întrebat, dar câți oameni vor veni aici? To len Pán Ježiš vie. Numai Domnul Iisus știe. No akože 2 veľké kotle máme. Și atunci cum 2 mari ceaune avem Hovorím, aici? viem, že máte 2 kotle, tak ich naplňte. Știu că le aveți 2, așa că le umpleți. Keby ste mali 3, tak by som povedal, Dacă naplňte ați fi 3. avut 3, v-aș fi spus să le umpleți pe toate 3. Viete, čo sa stalo? Știți ce s-a întâmplat? Mali sme nádherný čas. Am avut un timp Duch excepțional. Svatý mocne tam vanul Duhul Sfânt a lucrat cu putere acolo a stálo na brehu okolo 40 ľudí, do 40 ľudí. și acolo pe mal stăteau în jur de 40 de Taká oameni. Božia prítomnosť bola, O asemenea prezență din partea lui že Dumnezeu a tam fost, ľudia plakali, că oamenii acolo plângeau, noví ľudia sa rozhodli pre Pána Ježiša. mulți oameni s-au hotărât pentru Iisus Hristos. A 2 veľké kotly, ktoré tam boli naplnené, Și všetky acele- sa minuli. Și acele 2 ceaune mari care erau acolo s-au golit. Boh pracuje. Domnul lucrează. Je to tak nádherné vidieť Ducha Svätého v akcii. E excepțional să-L vezi pe Duhul Sfânt în acțiune. Kázal som v Čechách v jednom zhromaždení Am predicat în Cehia într-o adunare a po skončení tohoto zhromaždenia prišiel tam ku mne jeden neznámy človek și după terminarea slujbei a venit la mine un om necunoscut. a hovorí mi, že brat spune. Alexander, ty ma nepoznáš. Brate Alexandru, tu nu mă cunoști. Ja som bývalý stranický funkcionár Eu sunt un fost funcționar de partid
A ja som odovzdal svoje srdce Pánu Ježišovi. Și mi-am dat inima Domnului Isus. Ale nikde mi v cirkvi neveria. Dar nici într-o biserică nu m-au crezut. Zovšadiaľ ma vyhodia von. De în fiecare biserică m-au scos afară. Lebo neveria, že som sa úprimne obrátil k Pánovi. Pentru că eu nu cred că eu m-am întors în mod sincer la Domnul. Lebo zrejme asi mali dôvod, prečo. Și probabil că și aveau motive pentru ce. Ale hovorí, vieš, keď ma zovšadiaľ vyhodili, Dar știți, când din toate locurile m-au scos, tak som počúval tvoje kázanie z internetu. am auzit predicile tale de pe internet A moja viera rástla. și credința mea a început să A crească tak som sa rozhodol, že budem hlásať evanjelium, aj keď ma nepríjmu nikde. și m-am hotărât că voi vesti Evanghelia, chiar dacă nu sunt primit nicăieri. A hovorí, jednému chlapcovi som povedal, že vypočuj si z internetu kázanie brata Alexandra. Și i-am spus unui tânăr, ascultă predicile de pe internet a fratelui Alexandru. A on sadol si za ten počítač, El s-a pus în fața calculatorului, pustil si túto kázeň i-a dat drumul la acea predică a po krátkom čase do neho vstúpil ten zlý. și nu după mult timp în inima lui a intrat cel rău. Vypol ten počítač, A decuplat calculatorul, povedal, ja toto počúvať nebudem, a spus eu lucrul ăsta nu o să-l ascult, vyskočil zo svojho miesta nahnevaný, a sărit după scaunul nervos, vyšiel na cestu von a ieșit pe drum a v momente ho zrazil nákladné auto. și în acel moment a fost călcat de o mașină mare. A prešlo ten nákladák mu pritlačil hlavu o asfalt. Și acel autocamion i-a zdrobit capul de asfalt. Chlapec spadol do kómy Copilul a căzut în comă a lekári povedali, tento chlapec už nemá šancu. și medicii au spus, băiatul ăsta nu mai are nicio șansă. Hovorové centrum bolo zdeformované. Tot sistemul lui de comunicare a fost distrus. Lekári mali obraz jeho mozgu Medicii au avut chipul a na tom obraze bolo vidieť creierului și de acolo, în tie acel chip, mozgové centra, pe že boli ecran se všetky putea vedea că porušené. absolut toate centrele din creierul lui au fost distruse. Mohlo by sa to tak povedať, že mal kašu v hlave. Am putea spune că aproape că avea o mămăligă în cap, să zicem așa. Ale Boh držal nad týmto chlapcom ruku. Dar Dumnezeu a avut întinsă mâna lui peste acest Bol v kóme tânăr. A fost în comă a lekári hovorili, že aj keby sa z kómy zobudil, și nikdy nebude hovoriť, medicii au spus, chiar dacă se va trezi din comă, niciodată nu va fi, nebude chodiť, nu va umbla, nebude vidieť, nu va vedea. že to bude, ak by sa zobudil z kómy a žil ešte nejaký čas, tak ho len otáčať budú v posteli. El spunea că dacă chiar se va trezi din comă, nu va trăi o viață normală, va trebui doar să fie A întreținut. tento človek, Și omul acesta on prišiel asi 300 kilometrov za mnou, omul ăsta a venit aproximativ vreo 300 de kilometri după mine, vtedy, keď tento chlapec prežil tento úraz. atunci când tânărul ăsta a trăit Vyčkal, kým som acest skončil accident. kázanie Am terminat predica a povedal mi celú túto vec. și el mi-a spus tot această întâmplare. A ja som mu hovoril, poď, tu hneď kľakneme. Mi-a spus, haide, acum ne smerim, ne plecăm. Ideme sa modliť. Veniți să ne rugăm. Ideme prosiť Pána o milosť. Vom ruga pe Domnul pentru îndurare. A naraz Duch Svätý hovorí, Și deodată Duhul Sfânt spune, že toto, čo sa deje s týmto chlapcom, to nie je na smrť, ceea ce se întâmplă cu tânărul ăsta nu este spre ale moarte, na slávu Božiu. ci pentru slava lui Dumnezeu.
a že tento človek bude Božím služobníkom și acest om va fi omul lui Dumnezeu a bude rozprávať veľké skutky Božie. și va mărturisi marile lucrări ale lui Dumnezeu. Takto znelo proroctvo na kolenách. Așa a fost profeția atunci când eram pe genunchi. A tento brat, on vyskočil, objal ma a hovorí, idem s tou dobrou zvesťou domov. Și fratele ăsta a sărit sus, zice, m-a îmbrățișat și a spus, mă duc cu vestea asta bună acasă. A keď prišiel domov, Și când a ajuns acasă, tak u matky tohoto chlapca, tam bol ošetrujúci lekár la mama acestui băiat era medicul curant a tento lekár hovorí, že mamička, viem, že si veriaca, și medicul acestuia a spus, știu că ești credincioasă, modli sa za to, aby Pán Boh povolal tvojho syna, aby toto trápenie bolo ukončené. roagă-te lui Dumnezeu ca Dumnezeu să pună capăt suferinței acestui copil. Lebo tento chlapec už nikdy nebude Pentru că tým, čo bol. copilul ăsta niciodată nu va mai fi A do cum toho trebuie. prišiel tento brat s týmto prorockým slovom. Și chiar atunci a venit acest frate cu acest cuvânt profetic. A hovorí, nie tak, pozor, Și počkajte. el a spus, nu așa, ascultați. Pán povedal, že tento chlapec stane z komy Domnul a spus că băiatul ăsta se va ridica din comă a že bude rozprávať veľké skutky Božie. și el va mărturisi marile lucrări ale lui Dumnezeu. A že bude Božím služobníkom. Și el va fi slujitorul lui Dumnezeu. A lekár hovorí, no ak toto sa stane, Medicul a spus, dacă lucrul ăsta se va întâmpla, tak toto môže urobiť len Boh. lucrul ăsta îl poate face numai Dumnezeu. Lebo my máme úplne iný pohľad na to. My Căci lekári. noi, ca medici, avem altă gândire despre aceasta. A tento lekár hovorí, a ja som veriaci katolík, Și medicul ăsta a spus, și eu sunt credincios catolic, ja verím, že Boh môže eu učiniť cred că divy, Dumnezeu poate face minuni, ale toto by bol veľký div. dar lucrul ăsta ar fi o minune foarte mare. A on sa staral o tohto chlapca, tento lekár. Și el, medicul ăsta se ocupa de tânărul ăsta. Na druhý deň Ziua chlapec a sa doua, zobudil z komy. copilul acesta, tânărul ăsta se trezește din comă și revine, Ale vedeli, že on sa nebude vedieť hýbať, dar ei știau că nu Nebude se va vedieť mai putea hovoriť. mușca, nu va putea vorbi, nebude vidieť. nu va vedea. A ten ďalší deň Și ziua următoare všimol si, že tento chlapec ho sleduje očami. a observat că acest tânăr îl urmărește cu privirea. On prišiel, tento lekár, no a hovorí v tej svojej ambulancii, že počúvajte, to je zázrak, tento chlapec, pozrite, tam má pomliaždený očné centrum, Intră vidiace acolo în centrum. salon și spune celor care erau, că, uite, zice, omul ăsta, A on ma zice, sledoval očami. omul ăsta zice, știți bine în ce situație a fost On musí creierul lui. vidieť. Și el mă urmărește cu ochii, înseamnă că el trebuie să vadă. O ďalší deň Încă o zi mai... vrátil sa od tohto chlapca do ambulancie a hovorí sestričkám, vy ste mu preložili nohy? Și când îl vede pe el acolo în ambulatoriu, zice, voi ați schimbat picioarele? Întreabă pe cele Nie, care my sme erau. sa ho ani nedotkli. Nu, noi nici nu l-am atins. A on má skrížené nohy. Și uite că el are picioarele schimbate, poziția lor. O nejaký čas Nu după mult timp, sa ukázalo, že všetky centrá, ktoré boli porušené, s-a arătat că toate centrele care au fost distruse že všetky fungujú. din creier, toate funcționează. A vtedy povedal tento lekár, Și atunci a spus acest medic, za kým si to bol ty? la cine ai fost tu? Doveď mi toho Božieho muža. Adu-mi pe omul ăla lui Dumnezeu. Ja otvorím môj dom, El va deschide casa mea, zvolám svojich priateľov, lekárov voi chema pe prietenii mei medici a bude nám rozprávať o tom Pánu Ježišovi. și ne va vorbi despre acel Iisus Hristos. A predstavte si, že prvá evangelizácia v tom meste Și închipuiți-vă, prima evangelizare în acel bola v dome doktora.
a fost în casa medicului. Tam prišlo asi 30 jeho priateľov Acolo au venit cam 30 de prieteni de-a lui a každý jeden z nich prijal Pána Ježiša do svojho srdca și za svojho fiecare din osobného ei spasiteľa. l-au primit pe Iisus Hristos ca mântuitor personal. A potom, keď ho už posadili aj do invalidného vozíka, Și după ce l-au așezat în acel scaun de invalid, aj odtiaľ vyskočil on. și de acolo el s-a ridicat, a sărit A hovorí, ja to afară. nepotrebujem. Nu a mai fost nevoie de el. No lenže lekár povedal, už toľkí ľudia majú záujem počuť evanjelium, že v mojom dome proste sa nezmestia. Și medicul a spus, zice, atâția oameni sunt interesați aici de Evanghelie încât în casa mea nu mai au loc. Tak oni prejali bábkové divadlo v meste pre 70 ľudí Ei au închiriat o sală a teatrului de păpuși de 70 de locuri care era. a všetci ľudia, čo tam boli, prijali Pána Ježiša za Toți oamenii svojho care au fost spasiteľa. acolo au primit pe Domnul A v Iisus. prednej lavici predu sedel ten chlapec, ktorý sa volá Dominik Și pe prima bancă ședea acel tânăr cu numele de Dominic, a usmieval sa el zâmbea a vydával svedectvo o veľkej Božej láske. și depunea mărturie despre dragostea cea mare a lui Dumnezeu. A takto začalo prebudenie v tom meste. Și așa a început trezirea în acea localitate. A tak ma zavolali, Și m-au chemat, nejaký rok, dva ušli odtedy, au trecut câțiva ani de atunci, možno, že aj 3, poate și 3, a zavolali ma, že brat Alexander, máme tu človeka, mi-au spus, frate Alexandru, avem aici un om, máme tu jednu sestru, ktorá má vysoké štádium rakoviny. avem aici o soră care are cancer într-un stadiu foarte avansat. Mohol by si prísť sem do tohto mesta a pokrstiť ju? Ai putea veni în localitatea asta pentru a o boteza? Ona už nemôže cestovať, ona je už tak slabá, Ea nu poate călători, este atât de slăbită. že ona už nemôže cestovať, dlhú cestu nevie urobiť. E nu mai poate face drumuri lungi. A hovorím, ako to vyriešite? Așa cum hotărâți. A oni hovoria, postavíme na ranči, postavíme bazén, naplníme ho vodou. Eu au spus, facem un bazin, îl punem pe ceva, îl umplem A tak cu apă, prídeš a ponoríš ju. vii și o scufunzi în apă. A tak som prišiel, aj so Zuzkou, s mojou ženou. M-am dus împreună cu Zuzca, soția mea, A prvne sme vstúpili do toho bazéna, și înainte de a intra în acel bazin, tak som začal sa modliť. am început să mă rog. Zodvihol som ruky hore Am ridicat mâinile sus a začal som chváliť nebeského Otca și am început să lau pe Tatăl Ceresc za Pána Ježiša Krista, pentru Iisus Hristos, ktorého poslal na záchranu každého pe hriešnika. care l-a trimis pentru salvarea fiecăruia. A modlil som sa nahlas, Și m-am rugat cu voce tare, ale vôbec som si nevšimol, keď som sa modlil, dar nu am fost atent atunci când mă rugam, že počas modlitby začali utekať când ovce timpul z rugăciunii- pastui. în timpul rugăciunii am început să alerge Ovce. oile de la pășune. A viete, keď ovce dobehnú, oni sú v takom stáde. Știți, când oile aleargă, ele sunt așa ca și un ciopor, așa. Ale tieto ovce, keď prišli, tak neboli v takej tlupe, ale sa postavili ako vojsko za môj chrbát. Dar oile s-au așezat ca și un militar în spatele meu. A ja som nevedel o tom, lebo som mal zatvorené oči a modlil som sa Eu nu a știam chválil despre som lucrul ăsta, eu Pána. aveam ochii închiși și mă rugam Domnului A už slăvindu-L. ovce tam stáli a v Și šíku. oile deja erau acolo adunate A keď som povedal amen, și când am spus amin a čakal som, že tí pár bratov a sestry, čo tam budú, și povedia amen. așteptam că acei frați care erau acolo adunați vor spune și ei amin. A namiesto toho počujem bé. Și în locul să audă lucrul ăsta am auzit. Všetky ovce naraz bé. Toate oile care erau adunate acolo deodată au răspuns un Obzrel be. som sa, M-am întors și m-am uitat. Božia moc ma prešla M-a cuprins puterea lui a Dumnezeu. vedel som, že prítomný Boh. Știam că Dumnezeu este prezent. Tak som vstúpil do toho bazéna
Am intrat în acel bazin, pomohli aj tejto ťažko chorej sestre, a fost ajutată această ktorá mala soră celé telo v metastázach. care avea metastază în tot organismul. Pokrstil som ju. Am botezat-o Meno Otca i Syna i Ducha Svätého. în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. A keď sme vyšli von z toho bazéna, Și când am ieșit afară din acel bazin, tak vtedy som si uvedomil, atunci am conștientizat že keď je tu Boh prítomný, că dacă Domnul este prezent aici, ja môžem tu veľké veci čakať od Pána. eu pot aștepta lucruri mari de la Domnul. A tak som zobral olej, Și am luat un de lemnul, pomazal som ju olejom am uns-o cu un de lemn a vyhlásil som tým mociam temna. Vyhlásil som mociam temna podľa Efežanom am 3:10. declarat tuturor puterilor întunericul conform Efesen Efežanom 3:10. 3:10. Tam je napísané, Acolo este scris. že cirkev má vyhlásiť prerozmanitú múdrosť a moc Božiu. Da, Aj pre moci temna. Biserica este o priveliște în fața oamenilor și în fața întunericului. Ak máte možnosť to dať hore, ďakujem. Výborne. Tam je to napísané, že to je úloha cirkvi, aby Aceasta este vyhlásili dorința, adică tema bisericii de a tú múdrosť Božiu declara aj acea pre toho înțelepciune a lui zlého. Dumnezeu. A tak som v mene Pána Ježiša Krista Și atunci, în numele Domnului Iisus Hristos, povedal, ty rakovina, rakovina, nemoc. cancer, Ty si myslela, že si Bohom v živote tejto tu ženy. ai crezut că ești Dumnezeu în viața acestei Či si ty femei. nevidel, ty duch choroby, Tu n-ai že, văzut duh de boală, že táto žena má femeia iného asta pána? are un alt Domn. Jej pánom je Pán Ježiš Kristus. Domnul este Domnul Iisus A ona to Hristos. spečatila teraz v Svetom Krste. Și ea a mărturisit, a pecetluit aceasta în acest botez. A preto ti vyhlasujem, ty moc temna, Și îți spun tu puterea întunericului, že Pán Ježiš Kristus na kríži ťa porazil. că Domnul Iisus Hristos pe cruce te-a biruit A ty si porazený nepriateľ. și tu ești un dușman biruit. A každú buňku jej tela teraz zaujal Pán Ježiš Kristus. Și fiecare celulă din corpul acestei femei A tebe nenecháme ani jednu jedinú buňku v tele. este a lui Iisus Hristos și nu lăsăm nicio celulă din trupul ei. Vyjdi z každej buňky tela. Ieși afară din fiecare celulă. A ty, Pani Ježišu, ďakujem, že si zaujal trón Și srdca mulțumesc, Iisuse, că tu ai ocupat tronul inimii aj všetky buňky tohoto tela. și toate celulele acestui corp. Veľmi sa tešila táto sestra tejto modlitbe. Femeia asta s-a bucurat foarte mult de această A tak skončil rugăciune. ten deň. S-a terminat ziua, Išli sme domov aj s manželkou. am venit acasă împreună cu soția. Toto bolo asi štvrtok alebo piatok. Štvrtok Lucrul myslím. ăsta era joi sau vineri A ten ďalší týždeň nám príde správa. și săptămâna viitoare ne vine vestea. Brat Alexander, predstav si, čo sa stalo. Frate Alexandru, închipuie ce s-a întâmplat. Táto žena mala ísť na kontrolu, Femeia asta trebuie să meargă la control, tam, kde mali tú rakovinu, proste tam, kde mali všetko o nej, všetky tie správy. la acei medici care se ocupau de ea. A lekár hovorí, Și Pani- medicul a spus, čo ste robila? Doamne, ce ați făcut? A ona hovorí, prečo? De ce? Ona sa Întreabă ea. zľakla, myslela si, že niečo zlé urobila. Ea s-a speriat, a crezut că a făcut ceva lucru rău. A hovorí, vy nemáte rakovinu. Și a spus, păi dumneavoastră nu mai aveți cancer. Všetky metastázy, čo mala táto žena, všetky v momente zmizli. Toate metastazele care au avut această femeie au dispărut. A táto žena dodnes žije. Și femeia asta și în ziua de astăzi Je tomu už asi 4 roky. e cam 4 ani de atunci A aby ste vedeli, už chodí do práce. și să știți, deja Do práce, do roboty. umblă la lucru, merge la lucru. Aleluja. Aleluia.
Nemohli pochopiť lekári, že čo sa stalo. N-au putut înțelege medicii ce s-a întâmplat acolo. Ale práve tam sa dialo, kde tie ovce povedali amen. Și lucrul ăsta s-a întâmplat chiar acolo unde acele oi au spus amen. A medzi tými ľuďmi, kde aj ten Dominik prežil toto uzdravenie. Și în mijlocul acelor oameni, lucrul ăsta, minunea asta de vindecare s-a întâmplat. A to prebudenie tam rastie. To proste, tam netreba nikoho presviečať. Tí ľudia prichádzajú, činia pokánie, oddávajú svoje životy. Și oamenii au înțeles lucrul ăsta și vin, se pocăiesc și își predau viața în mâna Domnului. Ale stala sa ešte jedna zvláštna ďalšia vec. Dar s-a mai întâmplat încă un lucru deosebit. Pretože na tom ranči sa schádzajú všetci tí prebudení ľudia na biblickú hodinu. Pentru că în locul respectiv se adună acei oameni pentru studiu biblic. Tak na tie biblické hodiny chodia aj ovce. Și interesant că la cele adunări de studiu biblic vin și oile. Oni ich nepustia dnu medzi seba. Ei nu le dau drum acolo între ei să fie. Ale takto ako máte vy tu okna a parapety, oni to majú hodne niže. Și așa cum aveți și dumneavoastră aici geamuri, ele au parapetul mai jos. Deci... Tak ovce za oknami stoja, takto majú nastrojené uši a celý čas biblickej hodiny tam stoja. Nikto ich nevie ani oduriť odtiaľ. Și interesant, oile se adună acolo și ciulesc urechile și în timpul cât este ora biblică, toate oile stau acolo cu minți. Teraz v zime, keď som tam bol, acum, iarnă, când am fost acolo, tak husto padal sneh, a căzut o zăpadă foarte din a oni abundență boli pod oknom. și oile erau acolo lângă geam. Tie ovce vypadali ako snehuliaci zapadnuté snehom. Ele apăreau ca niște oameni de zăpadă, Ale takto mali nastrojené uši a tak boli pod oknami. cu urechile ciulite erau acolo în To fața nie geamului. jedenkrát, dvakrát, to stále je takto. Acolo lucrul ăsta nu s-a întâmplat o două Ako náhle sa ci de bratia a fiecare sestry dată. zídu, Atunci când frații și surorile se adună împreună, ovce zídu z pastvy, prídu tam oile coboară de la pășune și vin acolo. a v týchto dňoch mi volal ten brat a hovorí, Și în zilele bračanko, acestea, fratele predstav de si, acolo čo sa mi-a stalo. spus. Închipuiți ce s-a întâmplat. Že tá predstavená toho stáda, tá matka toho stáda, Acea mamă, proprietară, să zic, turmei, keď som išiel dnu, tak sa tlačila so mnou dnu, že aj ona chce byť dnu. a intrat și s-a împins la snictor. Tá ovca chcela s nimi ísť dnu na biblickú Șefa hodinu. turmei de oi a vrut să se intre și ea împreună cu mine să ăsta. Tak jej musel vysvetľovať, lebo tá ovca má meno a hovorí, Beta, ty tu nemôžeš byť. Și a trebuit să-i vorbească acel frate, zice, Beta, așa o cheamă pe acea oaie, șefa turmei, zice, tu nu poți fi aici. Lucrul ăsta este pentru frați și surori. A ona taká smutná sa otočila, Și așa întristată s-a întors, obišla tú stavbu a za chvíľu tam bola v okne a tak to a počula. trecut pe lângă turmă și s-a pus lângă geam cu urechile ciulite. Ale čo väčšie, že ľudia sa obracajú. Dar lucrul cel mai important este că oamenii se întorc la Domnul. Veľké veci prežívame, bratia a sestry. Trăim lucruri excepționale, A frați ja și surori. preto som prišiel, aby som pozbudil vašu vieru. Și de aceea am venit ca să ridic credința Že ten voastră. náš Pán je ten istý včera, Că dnes i na Domnul veky. nostru e același ieri, azi și în veci. A veľké, proste, ešte aj tie zvieratá cítia Božiu prítomnosť. Și interesant, și acele animale simt prezența Domnului. Jeden brat hovoril, že keď on sa obrátil, tak prvý, kto zistil, že sa on obrátil, bola jeho koza. Spunea că în momentul în care s-a pocăit, primul care a sesizat lucrul ăsta a fost capra lui. Lebo vždy, keď prišiel do chlieva, tak dokopal tú kozu, Pentru că de fiecare dată când intra acolo în potețul caprei, îl lovea cu piciorul în ea. lebo toľko zlamu už urobila, Pentru că atâta rău i-a făcut,
pohryzla mu stromy, potrhala mu proste haluzy ovocných stromov a všetko. A on proste dokopal ju vždycky. Și el de fiecare dată, datorită acestui A on keď sa obrátil, și el când s-a pocăit, tak predstavte si, že on už ju nekopal. Închipuiți-vă, el nu mai lovea după Jak otvoril dvere do chlieva, el a deschis ușa už koza sa nevedela, kde podieť. Și capra nu știa unde să se dea la o parte. A potom sa divila, že prečo ma tento nekope. Și s-a uitat la el de ce nu mă lovește. No lebo sa obrátil. Pentru că s-a pocăit. Ešte aj to zviera si ocenilo obrátenie tohoto človeka. Și animalul acela a apreciat întoarcerea acestui om la Dumnezeu. Myslíte si, že Pán Boh nevie používať zvieratá? Vă închipuiți că Dumnezeu nu știe să folosească animalele? Veľmi ich vie používať. El știe foarte bine să... Chcete, aby som vám povedal ešte jeden taký príbeh o... Vreau să vă mai spun încă un exemplu de felul acesta. Bolo to na východe Maďarska. A fost în parte de răsărit a Ungariei. A pozvali ma do jedného takého reformovaného chrámu. M-au chemat într-o biserică reformată. Viete, oni majú na vežiach kohúta. Știți, ei au pe turn acel cocoș. A proste... Oni ma pozvali, tak som, ja všade, kde ma pozvú, všade nesiem evanjelium. Și oriunde sunt invitat, eu mă duc și vestesc Evanghelia. A tak som prečítal slovo. Am citit cuvântul. Stál som na takej kazateľni vyvýšenej. Am stat acolo la acela amvon așa mai ridicat. A naraz prišiel dnu kohút z dvora. Și deodată a intrat un cocoș din curte. Prišiel do dverí chrámu. S-a pus în ușa bisericii. A začal kikiríkať o hrdlo. Kikiriki. A început deodată să facă cu curigul acolo. A ja som nemohol kázať. Și n-am mai putut atunci să predic. Ja som o tom nepočul, to niekto mi hovoril, to som zažil, to je moje svedectvo. Lucrul ăsta nu mi l-a spus cineva, lucrul ăsta l-am trăit eu. Ja som niekoľko minút musel čakať, kým tento kohút dokikiríka. Eu trebuit câteva minute să tac până când cocoșul își termină cu curigul lui. Ale videl som na niektorých ľudí, že začali plakať. Dar am văzut pe fața unor oameni că au început să vărsă lacrimi. Tento kohút zvestoval, že tu je zle v tej cirkvi. Ten kohút zvestoval, že je tam zle v tej cirkvi. Cocoșul respectiv a anunțat faptul că e ceva rău aici în biserica asta. Bez toho, že by som ja kázal, už som videl pokánie a slzy v očiach. Fără ca eu să predic, am văzut deja pocăință și lacrimi pe fețele A oamenilor. myslel som si, že toto bolo celé poslanie. Și am considerat că lucrul ăsta a fost o trimitere. Ale o druhej po obede pokračovalo moje kázanie v tom kostole. După masă am continuat predica în același loc. Prečítal som slovo, Am citit cuvântul, prišiel kohút a venit din nou cocoșul a začal kikiríkať. și din nou a început să cânte. Ale už vtedy všetci plakali. Dar atunci au început să plângă toți. A keď som skoro nevedel do kraja vyčkať, Și când aproape n-am putut să te aștept până la capăt, tak som povedal, buď chyťte toho kohúta a upečte ho, și am spus, ori prindeți acel cocoș și îl frigeți, alebo čiňte pokánie. sau faceți pocăință. Lebo tento kohút Pentru că cocoșul niečo acesta vám chce hovoriť. vrea să vă spună ceva. Ale bratia a sestry, tam všetci plakali vtedy. Dar frați și surori, acolo toți plângeau. Takto vie Boh pracovať aj cez zvieratá. Așa știe Dumnezeu să lucrează și prin Po skončení vieți tohoto viitoare. zhromaždenia După terminarea acestei adunări, prišli ľudia, otvorili svoje srdcia. au venit oamenii deschizându-și A inima nebudem vám hovoriť o tých hriechoch, ktoré vyznávali. și nu o să vă spun despre păcatele care le-au mărturisit A činili pokánie. și au făcut pocăință. Sláva Bohu. Slavă Domnului! Aleluja. Takže aj tu na tomto mieste si Pán Boh používa aj tie ovečky. Și aici Domnul își folosește acele oi A jednoducho tie ovce chodia na tie biblické hodiny. și
efectiv, acolo, la ora biblică, Oni sa vin și celý deň oile. pasú tam na tých Toate lúkach, ziua ele pasc pe acele ale pajiști, ako náhle prichádza tá hodina, dar când vine timpul, oni prichádzajú tam, ele vin acolo, počúvajú pod oknami ascultă în fața geamului a keď vidia, že si bratia a sestry už podávajú ruky, și când frații și surorile își dau mâna, predstavte si, oni sa otočia a idú sa pásť ďalej. chipuiți-vă, se întorc și se duc mai departe să pască. To je svedectvo Božie. Aceasta este mărturia lui A ľudia Dumnezeu. sa obracajú. Și oamenii se întorc. Sláva Pánu. Slavă Domnului! Dobrý je Pán. Bun este Domnul! Len čas nám veľmi beží Timpul trece repede a tie ďalšie veci vám povieme inokedy. și celelalte lucruri vi le vom spune altă dată. Neprišli sme vás tlačiť, ale prišli sme vás povzbudiť. N-am venit să vă presăm, am venit să vă trezim. Chceme vás povzbudiť k tomu, aby ste milovali tak Pána, Vrem să vă trezim și să vă determinăm să-L iubiți așa aby ste pe sa Domnul nebáli ničoho. și să nu vă fie frică de nimic. Nezaoberajte sa to, čo bude s týmto svetom. Nu vă ocupați cu lucruri ce va fi cu lumea Nezaoberajte asta. sa s tým, že či už je to alebo ono. Nu vă faceți gânduri că e aceea sau aceea se Ale întâmplă. príjmite moc Ducha Și Svätého. primiți puterea Duhului Sfânt. A buďte mi svetkami, tak hovorí Pán Și Ježiš. fiți martori, spune Domnul Iisus, Počnúc tu, odtiaľto, începând de aici, od tejto vašej dedinky, din localitatea voastră až do posledných končín vašej zeme. și până la marginile pământului. Posluchnite ma a žite. Ascultați-mă și trăiți. Tak hovorí Pán Ježiš. Așa vorbește Domnul Iisus. A budete vidieť moju slávu. Și veți vedea slava mea A keď budete vidieť moju slávu, și când veți vedea slava mea, vaše srdcia sa budú radovať inimile voastre se vor bucura a vašu radosť nevezve od vás nikto. și bucuria din inima voastră nu va lua nimeni. Tak hovorí Pán. Așa vorbește Domnul. Budeme sa modliť. Ne vom ruga.